o structură clară care practic începe de undeva de la infrastructura fizică cu care te conectezi la cloud și ajungi până la aplicații. Aplicațiile care să funcționeze la un click, chiar colegii de la Tehnic au avut o experiență acum câteva săptămâni, au instalat la cineva o infrastructură nouă, wireless și tot, și în momentul când au fost gata, de la contabilă au auzit niște strigăte de bucurie. Nu pot să cred, am dat click și am mers instant. Înainte stăteam câteva secunde. Asta se întâmplă. Deci de asta e important să ai chestia aceasta. Să ai calitate și stabilitate. Și de asta sunt câteva recomandări. Am să trec foarte rapid printre aceste recomandări. Partea de routing wireless, neapărat echipamente business. Deci nu orice căuta echipamente home use într-un business. Ai performanță și stabilitate, protecție, viteză și disponibilitate. Partea de servere, foarte important. Am fost la cineva la un moment dat în firmă și se auzea un huruit de undeva de sub masă. Zic, ce se întâmplă? Păi am un server. Dar ce server ai acolo? Păi, server ca lumea, mi-a luat server beton. Păi, de care? Și tot. Da, din ăsta, remont. Dar atenție, ăsta e rec mont. Ăsta se montează într-un rec și trebuie să ai o cameră a serverelor dedicată în care acel server funcționează. Nu-l pui în sala de ședințe sau în birou, că nu mai poți să stai acolo. Și atunci, prima decizie în momentul când achiziționezi server, e să te gândești, îl vrei rec mont sau tower? Performanțele pot să fie la fel, aproape la fel, depinde de business. Și neapărat scalabilitate. Deci de asta e bine tot timpul să, dacă ai un specialist în firmă sau dacă nu externalizează, să discuți despre această scalabilitate. Încotro te întrebi cu compania, adică în 2 ani, în 3 ani, în 5 ani de zile, câți utilizatori se vor conecta? Care o să fie traficul de date? Important să fie cât de cât optimizate. Backup. Am zis de 3 ori. Aveți backup? Da. Excelent. De ce? Pentru că, din păcate, la noi la service, cred că săptămânal, dacă nu, lunar sigur, vin persoane aproape plângând că și-au pierdut datele. Deci e foarte important să aveți backup. Și nu numai backup. Disaster recovery. Acel backup să fie încă într-o parte de unde să ai disaster recovery. În cazul în care, Doamne ferește, se întâmplă ceva, îți ia foc, serverul. Chiar a fost la cineva. Îmi amintesc tot timpul exemple de astea. Și zice, am backup, cum? Eu am backup, o stare. Ok, și mie ți-i backup-ul. Aici era serverul? Păi aici lângă. Ok, și ce se întâmplă dacă ți-a făcut camera asta? Ioi, nu vorbi prostii. Mă înțelegeți de ce? Place să bași panică, doamne. Dar asta e adevărat. Deci... Corect, ai dreptate. E foarte important. A fost grijă. Uite, aici sunt câteva echipamente business care au fost livrate acum câteva săptămâni la un client, care fac în mod automat backup și disaster recovery. Așa. Și să nu uităm de securitate. Pentru că se întâmplă. Primiți un link. V-a expirat parola, v-a expirat contul, v-a expirat nu știu ce și dați click aici pentru reînnoire. Nu mai dați click aiurea. Pentru că se întâmplă de multe ori să fie în spatele acelui click un hacker care vrea să-ți fure datele. Și când ai click, calculatorul se infectează, tu nu știi că s-a infectat. Atenție, există inteligență artificială, care o putem folosi cu toți în business, știți, ChatGPT și alte. Dar atenție, și ăștia hackerii știu de asta și ei o folosesc. Și atunci trebuie să fim atenți ce facem. De asta e important securitate. Antivirus business, business. La fel și firewall. Protecție de rețea a întregii infrastructuri. Bun.